În centrul Bucureștiului există un hotel vechi, construit peste istoria unui oraș care nu uită nimic. Hotel Cismigiu. Astăzi pare doar o clădire elegantă, renovată, dar localnicii spun că nu totul a dispărut odată cu restaurarea. Legenda vine din anii de dinainte de 1989. Se spune că o tânără a dispărut în interiorul clădirii, în zona lifturilor vechi de serviciu. Se spune că fata ar fi intrat singură în liftul de serviciu, în timp ce acesta funcționa haotic între etaje. Martorii ar fi auzit ușa închizându-se, dar liftul ar fi pornit fără oprire. Când a fost chemat, liftul a ajuns în subsol. Gol. Niciun semn al ei, doar o lumină intermitentă și o ușă blocată. Unii spun că a fost un accident, alții vorbesc despre ceva întunecat. De atunci angajații au început să povestească lucruri ciudate. Lifturi care pornesc singure, deși nu este nimeni în ele. Uși de camere care se deschid încet în toiul nopții. Și pași pe holuri, când hotelul este complet gol. Unii oaspeți au văzut o siluetă feminină reflectată în oglinzi, dar când se întorceau, nu era nimeni acolo. Iar în nopțile foarte liniștite, se aude uneori un sunet slab de lift care urcă și apoi se oprește brusc. Bătrânii spun că nu este doar o clădire veche, ci un loc care ține minte ce s-a întâmplat în el. Iar cei care au rămas peste noapte spun același lucru, că nu sunt niciodată singuri în hotel.